Am vrut să-i dau cu cuțit acolo, dar veni ăla și crezi că microfon. Am level 30, dar degeaba că prea. Deci nu știu cum a făcut. Mor. Nu știu. Să jucăm rău. Hai să rău. Da, și voi subscribe. Eu vreau să-mi iau setup de gaming. Trebuie să fac setup-ul, că nu am încă. Așa. GTA 5 normal, GTA 5 online, Roblox, cred că să pun și Roblox, dar vreau să fac o comunitate. Și acum am văzut cum timp să joc. Aș vrea să fac cum trage la dar stați să schimb. Gata. Poate o să-mi opresc cu copyright. Bine, mă abțin să-l mai vorbesc, că poate îmi iau copyright. Mamă, trage nouă, dacă e că mie nu mai vine niciodată. Mamă, receptorul ăla. Tocmai le teleportai merge netul la pungă, la mipelul, adică mipa. Nu știu dacă pe filmare o să se vadă cu lag, chiar nu știu. Dar eu vreau. Am mai repede setup-ul ăla de biblică, ăla. Nu știu dacă o să mă vreau un calculator de 63 de milioane. Și de acum nu o să mă vorbesc. Pe locul 9 și chiar îi bine.
Mamă, mamă, mă enervează ăștia care dau cu lamele, că îl fac prost toate și n-am. Vreau să iau un carticenul. Ăștia dau numai cu lamele, ca voi și cu treaba asta. Îl dau numai cu lamele. Și mă enervă, fiați, îi jurei, fie, nu îi jur, băcat în capcană. Să jur pe filmare. Așa. Și că câteodată nu se raportez. Mamă, dacă mă lua cu cuțitul, bă, nebuneam. De ce nebuneam, că vă mort. Mamă, dacă mă lua ăsta cu cuțitul, mă moream. Vreau să facem, cred că de o oră. Videoclipul ăsta. Eu să-mi iau un iPhone și pun pe pauză.